Comitetele de conducere ale camerelor agricole vor fi formate din 25 de membri proveniți din toate categoriile sociale. Până la sfârșitul acestei luni se primesc candidaturile, urmând ca pe 21 octombrie să fie organizate alegeri. Vor coordona tot județul în ceea ce privește, deci fermierii toți vor fi în aceste, în prima oară se vor face comitetul județean. După aceea se va coborâ pe comune, deci camerele zonale. Deci acum noi până la 26 septembrie se depun candidaturile. Se vor înființa secții de votare. Deci avem din sectorul, avem două locuri din partea patronatelor. Deci clar delimitat, strict. De asemenea, din partea asociațiilor profesionale de agricultori, avem 10 locuri. Avem din partea silvicului. Avem din partea învățământului și, bineînțeles, și a cercetării în domeniul agricol. Camerele sunt, de fapt, instituții ale agricultorilor și nu ale statului. Ele vor fi organizații neguvernamentale, înființate la nivel zonal, județean, regional și național, care vor prelua mare parte din activitatea fostelor oficii județene de consultanță agricolă și a direcțiilor județene pentru agricultură și dezvoltare rurală. Ele vor fi principalul mijloc de dialog dintre agricultori și instituțiile statului. Practic, se creează pe sector, pe scheletul consultanței agricole. Deci acești specialiști care iară vor fi transferați către camerele agricole. Și eu cred că e mult mai bun așa. Părerea mea, nu știu. Deci camera agricolă va fi încădată de stat? Nu, va fi privat. Deci ea va fi privată și va avea în componență toți fermieri. Deci la ora asta, v-am zis, sunt în jur de 27-30 de mii de fermieri. Camerele agricole vor începe practic să funcționeze de anul viitor.